Opa, opa, opa. Tu ce faci? Ești prea ușoară, mă. Ia pas că nu îi dai greu pentru Dar poți să te grei. îi dai bine, Eu las toată puterea. Lasă-te cât putere. Da. Măi, sunt mai greu decât tine. O să zic așa, dar doar încă am nebunit. Nu, unul mai greu și unul mai ușor, lasă-l. Angele! Ting-tong! Iată așa! Tang! Ting-tang! Opa, opa, tamara! Opa, opa, tamicra! Lasă-te că eu așa, da. Lasă de puterea mea și nu pot. Ieri, o picat în fund de la dulap, când stătea acolo la dulap și face Bichi! Angele! Bichi! Angelo! Angelo, oare ai, nu? Angelo, ia tu! Ia, Gabi! Angelo! Papa! Ce n-ai, mama? Casa-i, mama! Ce? Geh des vor. Also, dann nicht. Hopp. Hopp.